de la Nistru până la Tisa, tot românul plânsul mi s-a, că nu mai poate străbate de atâta străinătate. Din Hotin și până la mare vin muscale de-a călare, de la mare la Hotin mereu calea ne-o ațin. Din Boian la Vatra Dor ne-a umplut o mii de corni și străinul de tot Paștele nu te mai poți cunoaște. Sus la munte, jos pe vale, și-au făcut dușmanii cale. Din Săt Mar până în Săcele numai vaduri ca acele. Vai de biet român săracul, îndără tot de caracul. Nici-i merge, nici se-ndeamnă, nici este toamna, toamnă, nici vară, vara lui, și-i străin în țara lui. De la turnul în Dorohoi, curg dușmanii în puhoi și se așează pe la noi. Și cum vin cu drum de fier, toate cântecele pierd. Zboară pasările toate de neagra străinătate. Numai umbra spinului la ușa creștinului își dezbracă țara sânul, codul, frate cu românul, de secure se tot pleacă și izvoarele-i seacă. Sărac în țară săracă, cine a îndrăgit străinii, mânca iar inima câinii, mânca iar casa pustia și neamul nemernicia. Ștefane, măria ta, tu la Putna nu mai sta, lasă arhimandritului toată grija schitului. Lasă grija sfinților în seama părinților, clopotele se le tragă ziua întreagă, noaptea întreagă, doar s-a îndurat Dumnezeu ca să mântui neamul tău. Tu te înalță din mormânt să te aud din corn sunând și Moldova adunând. Ne-ai sunat din corn odată, ai să aduni Moldova toată. Ne-ai sunat de două ori, îți vin codri în ajutor. Ne-ai sunat a treia oară, toți dușmanii ori să piară din hotară în hotară. Îndrăgii arciorile și spânzurătorile!